Stai, dă să pun camera pe ăsta să vadă ce îi. Cum îi? Bun. Grasul, bun. Al gras. Nu. Un cur, nașpă. Un pic să văd. Hai cum se face, frate. Aici ai un pic mai ridicat. Ioi! Pisi, cu 3 băieți pisi. Ba nu, cu unul numai și fraier ăla. Ce cap are? Da. Că aș avea cap din ăla ce Se eu mi-aș da părinții în judecată, bă. Dar pisi aia e bună. Pisi. Pisi. Ia. Zoom nu ai? Ba. Rasta, dracu. la dracu, nu la ce lângă mine. Dă-i în pula mea. Dă-i mă, că nu mor, mă, stai liniștit. Da o pulă. 2 milioane pe pula mea. Crezi? 2 milioane. Pompă din asta? Da. Nu, frate, da. Alo? Închide aia, mai deci după aia deschide-o, bă. Ce faci? Da o pulă. Intră ușor, mi-a stat greu. Da. Nu până. Acum intră greu, ca dracu. No, pe să face presiune acolo. Eu zic că te poți aia să faci. Tu poți să dai aripa jos, trebuie să o putești, trebuie să pula mea ce. Băi, dă pula mea cum să face acolo, ni. Brainiac. Da. Mythbusters. Ni, cum ăsta, sucul. Care a rămas, hai dă pula mea. Nu mai mere, a? Ăla mai poți să Zi-mă dacă se întâmplă ceva în pula mea. Bă! se face flacon mare. Bagă numai. Știi cu ce ar mere asta? Hai de pula mea, mă. Să mor tu. Stai. Hai, dă-mă asta, zici că ai citat un cola. Beton. Ce? Știi cu ce ar fi asta? Cu compresor. Acum mai ai pus și ai dat drumul. Vezi că e și ăla. Ce s-a speriat? Ia. Cola. Fanta e cola. Ce, o tunat? Nu tunat? Nu tunat, încă e bună. Dă-mă asta. Dar ce o lovi la Mere până la 8 atmosfere mere ăsta. Dă-mă la dată Da? jos de aici. Flaconul. Nu dau, mă, 8 sau 10. dă-o jos, mă. Dar nu rezistă camera la tăia atmosfere. Dă-o la punctul, doamne, fuciu. Nu dau, pula mea, pușcă plasticul ăla. Zi-mă ce o lovi. Unde? Are în arică, dar nu se vede pe arică. Hai, dă-mă asta. Asta nu o să puși, o să puși înăuntru. Filmezi? Da. Hai de pula mea, nici cum să fac cu sticla. Uai de pula mea. Dă-i, mă! Dai zoom. Dai zoom, mă. Dai zoom la maxim, mă, coaie. Să vede numai sticla. Da. Hai de pui mei. Aproape numai sticla. Mai poți, mă? Uai, nici cum să fac cu sticla, bă. Dar deja așa forme rotunde. Hai, dă-mă asta. Hai, dă pula mea. Andrei! Hai în calmă! Andrei. Andrei, cică. Deja are 8 în Hai, mă, să vezi. Câte are? Deja are 8. Știu, dar nu o să explodeze așa. După dracului, dă-i. Mai are până pușca asta. E flacon. Hai, dă pula mea. Nu mai intră în pula mea. Dă-i tare! Uai, nici cum s-a făcut sticla. Hai, dă pula mea, cum s-a făcut, mă. Deja la capătul e rotundă, nu mai, gata. Rotundă. Dar curul o să puște la ea.
Curul o să puște la ea. Mai mult ca sigur. Uite ce cum e curul la ea. Am o tună. Așa tună. Deja zici că e sticlă din aia de suc de tec. De-aia cu formă din aia nașpa. Uai, urât pușcă. Îți zboară. Nu atmosfere, pula. Dar până la 10 rezistă flaconul. Hai dă pula mea. Nu mai poți, a? Hai dă mă, asta ce formă are, bă. Dar nu tu asta, bă. Și acum scoate ea scoate ea și dă cu flaconul tare de pământ. Să se ciobească un pic, vezi cum pușcă. Câte atmosfere are? Cum arată flaconul, că dă omul. Bă, dă pula mea. Că tu nu ăsta. Ia dă-i bani. Hai dă mă ăsta, dar fin s-o făcut, ni. Cât e ăsta? Fanta la 3? Arăți la Eric. Fanta la 3 litri. Fanta la 3 jumate. Fanta la 3 litri. Bă! Mă, că e Fanta negru. Dar știi cum? A dus toporul, a dus toporul. Da, și dai? Dar aveți topor aici? Hai de pula mea, unde e toporul? Dar Aveți să nu iasă aer, nu iasă aer. Nu, toporul. Aici în stradă. Să-mi dau seama. Îmi pala cu Asta nu toporul. zboară înapoi în cap, fraier. În Zafira să Stai așa, stai așa. Stai mă că filmează. Bagă aci, bă, aci așa. Marele Brainiac. Dă-mi acolo că e stâlp. E stâlpul și pomul, mă. N-are nimica. E O să stâlpul. vezi și o să-ți zboare toporul înapoi în cap. Pune-mă acolo, mă, mai încolo. Nu mă, pune în drept cu stâlpul, că n-are cum două stâlpi. Ei, poate zboară dopul de la ea. Ține bine de topor. Ție bine topor, să nu-ți vină în cap. Dă-i, mă. Hai să numim mașini. Gata, după asta poți. Ei, Dăm un full face. full face, așa. Pleacă, mă. What the pula mea? What the pula mea? Hai, dă-mă să mai cum a tunat, bă. Ia arată-i. Arată-i ce s-a făcut. Hai, dă-mă să... Hai, dă bună mea, ce-o tunat. Cum sunt urechile, bă? Hai, dă-mă să... Du toporul, bă, nu. Am tunat un flacon. Ce ai făcut, bă? Am tunat un flacon. Cum? O tunat un flacon. Bă,